Bună și bun venit într-un nou shopping vlog. Deci, astăzi o să încep începutul să vă povestesc unde am ajuns la un nou haul de cumpărături după ziua de ieri. Astăzi am fost să... fiind luni. Astăzi, de fapt, nu ieri, alaltă ieri cred că am fost. Astăzi, fiind luni, am fost să duc niște hârtii la poliție pentru să vedem dacă rezolvă cu scammerul ăla, dar eu mi-am luat gândul și adio de la bani. Așa că am fost în centru și, din păcate, Bulevardul Coposor, cei care sunteți din Sibiu știți, este închis, nu știu de ce. Probabil ceva curse de raliuri sau, în fine, este închis în orice caz și am ajuns la parcarea de la gară și am intrat la SH, pentru că este chiar acolo în drum, înțelegeți? Deci este Humana și mai este unul la care mai intram eu, nu știu cum se cheamă, și în acela am găsit chestii foarte, foarte multe. Pe toate alea am dat 21 de lei sau 27 de lei, ceva de ce. Și am luat, deci nu știu exact prețuri cât sunt, am luat fața asta de masă, care este așa. Și acum mă gândesc, are cercurile astea, și mă gândesc să le decupez și o să le folosesc la ceva, o să văd. Și o să rămână cu chestia asta micuță, soarele ăsta, și cred că o să reușesc să le combin, să văd. Și o să-mi rămână și marginea asta, ceea ce e super, că îi poate fi ca și bordură la jurnale. Astea o să le iau, o să le spăl, bineînțeles că mă știți pe mine, și o să le iau la Pitești să le tai. O să le tai cu voi. Poate vă place, poate vă inspiră. Și vedem și ce reușim să facem cu aceste decupaje, nu? Pentru că am foarte multe chestii pe care vreau să le decupez. Apoi am găsit o bandă din asta și nu știu cât ați văzut că am folosit atunci când am vopsit hârtiile, chestii de plastic pe care le-am mai cumpărat și de la Jumbo tot pentru așa ceva, dar astea eu zic că sunt minunate și aș putea, este foarte lungă, așa că aș putea să o tai în 2 sau poate chiar în 4 și să fac mai micuțe așa și să le pun pe diverse pagini când voi mai vopsi. Așa că am luat 2 din astea. Eu tot ce iau o să împart cu Andreea de la Vintage French Inspirations, așa că aveți canalul ei în descriere să vă uitați la ce minunății face și ce minunății găsește și ea. Da, partea asta cu jurnalele te pune așa în căutare, în căutare de lucruri pe care nu credeai că le vei folosi vreodată și de care nu credeai că vei avea nevoie. De exemplu, eu urăsc mileurile, dar acum le iubesc, nu? Pentru jurnale. Am luat mileul ăsta. Astea micuțe, vedeți acolo în spate am brăduțul acela. Trebuie să-l fac cu voi, că am tot căutat cheițele și le-am găsit acum. Și vreau să-l termin. Ăsta l-am început anul trecut în Vlogmas. Și poate când vin data viitoare o să reușesc să descarc toate videoclipurile de pe canalul celălalt, acela vechi pe care l-am avut. Și o să le postez pe aici, pe unde se potrivesc fiecare. Și în Vlogmas am făcut brăduțul ăla, așa că și anul ăsta vreau să fac un brăduț asemănător. Să vedem ce idei îmi vin și cum reușesc să mai pun chestiile astea. Așa că de asta iau mileuri așa micuțe, pentru că astea merg foarte bine. Apoi l-am găsit pe acesta, care este superb, este așa cu o floricică. Ăsta ar și merge pocket la jurnalul ăsta de grădina secretă. Însă sunt foarte multe chestii în jurnalul ăsta. Apoi l-am găsit pe acesta, care este un maro așa. N-am mai avut mileuri maro, n-am mai văzut. Și acesta. Aici găsesc foarte rar chestii din astea. Așa că de câte ori acum au băgat marfă, chiar astăzi, de asta au și fost chestiile astea. Așa că de aia le-am și luat, pentru că nu le mai găsești dacă nu le iei când trebuie. L-am luat și pe acesta, asta e crăciunistic așa. Și pe acesta. Ăsta o să-l spăl și tot așa o să-l tai cu voi, pentru că are florile astea.
și vreau să fac lucrări cu mileuri. Am o idee, să vedem dacă îmi și iese pasența să le fac. Aia e problema mea cea mai mare, făcutul. Sta să văd să nu le fi pierdut. Am găsit chestiile astea care sunt niște inele pentru șervețele. Cred că astea sunt, nu? Și le-am luat. Astea merg și ca pentru închiderea jurnalului. Andreea zicea că pentru așa ceva sunt foarte bune. Eu mă gândisem și ca și decorat pe copertă sau și înăuntru, pentru că nu sunt foarte 3D așa. Dar am luat, nici nu mai știu câte sunt, 3, 4, 5. Și acestea, care sunt tot, cred că inele pentru șervețele și sunt croșetate. Ia, priviți ce superbe sunt. Verde așa nu l-am găsit decât pe acesta. Și am luat tot ce era acolo. Și am mai găsit încă 3 așa. Dar sunt superbe. Îmi plac la nebunie. Și astea cred că ar merge și ca și pocket. Eventual cu o foaie velină aici în față. Ar fi super, nu? Sau nu neapărat. Și așa. Și vezi ce intră înăuntru. Deci eu inițial pentru pocket le-am luat, pentru buzunărele, dar se pare că sunt și alte utilizări. Apoi am intrat la Humana, da, că ăsta a fost acolo și mi-am luat 2 lucruri pentru mine. Știu că eu nu prea îmi cumpăr haine din SH pentru că am eu o manie, dar la astea n-am putut rezista și o să înțelegeți de ce. Care sunteți pe canal, știți că am o manie cu Thailanda, Coreea de Sud și China și tot ce e Asia și mi-am găsit pantalonii ăștia care sunt făcuți, stați să vedeți unde, ca să vedeți de ce nu am rezistat. Deci nu am putut eu rezista. Ia priviți. Nu știu dacă focusează chestia asta mea. Made in Thailand. Hai, focusează. Nu vrei? N-ai vrea tu. Da. Deci sunt făcuți în Thailanda și sunt superbi. Deci exact de acolo, cu elefanței, cu totul. Deci când i-am văzut, n-am putut rezista, vă zic, n-am putut rezista. Și încă un lucru pe care l-am luat tot pentru mine, inițial am zis că o să îl tai, dar apoi m-am răzgândit. Este acest cearceaf cu panda. Priviți cât e de frumos. Deci mi-a plăcut la nebunie și arată așa multicolor. E așa ca un patchwork. Ia, priviți și pe spate. Mă gândisem inițial să-l tai, dar apoi cred că nu îl voi tăia și cred că știu și ursulețul care este. Dacă nu mă înșel, ia asta să caut pe etichetă. Vreau să văd de unde este, pentru că îmi dă un vibe, un oarecare vibe, că eu pictând atâția ani ursuleți, deci practic din 2018 pictez urși panda, îi recunosc după ochi, după felul în care își țin bambusul. Da, dar nu scrie, nu are etichetă, e ceva. Sta să văd. Nu am reușit să găsesc nicio etichetă, dar ursul ăsta îmi dă așa un vibe de Taishan, primul pui panda născut la Smithsonian Zoo. Așa că de asta l-am și luat cum l-am văzut, am zis, mă gândeam să folosesc pentru coperțile jurnalelor cu panda, dar nu cred. Îmi pare rău, dar nu cred. Tot de acolo am luat chestia, deci pe astea am dat 37 de lei și ăsta au fost 14 lei și astea batistele au preț, dar ăsta nu știu exact cât a fost. Am luat cureaua asta și am luat-o fix pentru aceste mărgeluțe pe care vreau să mă gândeam inițial să o folosesc la închiderea unui jurnal, dar cred că o să desfac și o să folosesc părțile astea pentru charm. Și eventual ața o să o folosesc la legatul jurnalelor. Apoi am luat 2 steluțe așa, din mileu, tot așa pentru Crăciun. Astea au fost 4 lei, parcă. Da, cred că 4 lei au fost. Am luat la 2 lei batistuțele acestea. O să dau jos chestia asta
ca să o vedeți cum trebuie. Deci mi-au plăcut la nebunie și mă gândesc să folosesc la jurnalul acesta cu grădina secretă. Și mă gândeam să pun așa, să vină peste. Acum o să lipesc aici și la marginea ăstuia, pentru că vreau cotorul să se vadă materialul. Și mă gândeam să vină ceva de genul. Încă nu știu dacă și cum îl voi pune. O să văd. Dar mi se pare că îmi dă așa un vibe de grădina secretă și am găsit 3 din astea. Și la 2 lei, tot la 2 lei, am luat batistele astea, tot așa, ați văzut, pentru pocheturi, pot fi folosite pentru o mulțime de chestii. Acum nu știu dacă... acum am văzut că e în toate cele 4 colțuri. Ce tare, nici n-am văzut acolo. Ce frumos! Deci poate fi folosită toată. Bine, oricum o folosesc toată batista, chiar dacă nu are imprimeu, dar poți să o folosești pentru pocheturi, adică fiecare pătrățel din asta. Și am luat, mă bucur că le-am luat pe toate, 1, 2, 3, 4. Pam, pam! 4 astfel de batistuțe. Apoi am fost la un magazin care e până în centru, cu diverse chestii de toate, și detergent, și haine, și balamuc așa. Și am găsit la 4 lei astfel de elastic, roz și portocaliu. Eu mai am și pe verde, un verde din asta fosforescent, dar este prin atelier și nu l-am mai găsit, așa că mi-am luat 2 ca să am zis că aș vrea poate să folosesc și în jurnalul ăsta. Și apoi am fost la Humana, care e în centru, și acolo am găsit, am dat vreo 100 de lei numai pe prostii. Adică pe nimic, mai puțin am dat în partea elaltă decât aici. Dar aici am găsit niște chestii care nu erau acolo la gară, și anume săculețul ăsta. Deci nu știu cât au costat toate, pentru că am dat pe toate 100 de lei. Am luat săculețul ăsta, care e așa ca o mătăsică, mi s-a părut foarte interesant și mă gândesc că ar putea fi, de exemplu, pentru jurnal, când faci un jurnal, un sac în care să pui jurnalul, sau poate fi și copertă de jurnal, de ce nu? Dar mai degrabă un săculeț în care să-l ții. Eu la asta m-am gândit. Apoi am găsit suportul ăsta de metal și m-am bucurat enorm când l-am găsit, pentru că pot să îmi stochez hârtiile și jurnalele. Jurnalele cu panda mai am unul din ăsta și l-am stocat în ele, jurnalele cu panda pe care trebuie să le fac. Așa că în ăsta poate o să-mi pun hârtiile pentru jurnalul în curs. Și de asta l-am și luat când l-am văzut, am zis, ce bucurie! Apoi am găsit acele astea de siguranță și sunt așa pe auriu și sunt foarte, foarte micuțe, ia priviți. Sunt foarte micuțe. Așa că astea pot fi folosite și pentru cearmuri, dar aș putea să pun și în hârtie, ca și decorațiune. Apoi, la 16 lei am găsit cărțile astea de joc. ACT-uri, cum le zice în engleză, dar mi s-au părut foarte interesante, așa n-am mai văzut astfel de cărți de joc. Stați-le, ok. Și arată așa. Toate la fel, nu. Tare interesante sunt. Cu cavaleri și nu știu. Se par tare drăguțe. N-am mai văzut din astea. Joker sau ce e asta? E lumina mea în toate direcțiile. Am aprins toate luminile din casă, pentru că, din păcate, numai seara reușesc să fac.
videoclipuri. Dar pe ăstea am dat 16 lei. Destul de mult. Dar mi s-au părut că și pe spate sunt așa ceva scrie în germană, care vă știți cu limba germană, puteți să traduceți. Dar Societatea Băncii Elvețiene. Asta am citit în franceză. Că scrie și în franceză. Ok. Acestea le-am luat la 16 lei. Pentru că avea prețul pe el ăsta la 8 lei și este cu ceva clopoței de Crăciun. Zice pet color. Acum am văzut. Pet color. Dar l-am luat pentru că m-am gândit că poate fi și o închizătură de jurnal. De ce nu? Că are și clopoței și toate nebuniile. Apoi am găsit la 12 lei pachetul ăsta cu pungi cu pisicuțe. Haideți să și desfac. V-am salvat de fâșială și arată așa. Și sunt destul de grosuțe. Sunt pungulițe normale. Astea ar putea fi un jurnal perfect, dar pentru că sunt așa cu pisicuțe și nu vreau să le acopăr, mă gândesc să le desfac în zona asta și să le las așa și să le cos la mijloc, să le las desfăcute, să le cos la mijloc și să fie ca și pocketuri. Și sunt, oare zice aici câte sunt? 10 bucăți. Deci 10 bucățele ar veni 12 lei, cred că am dat pe ele. Da. Nici nu-i mult. Dacă te gândești așa, dar nu. Apoi la 14 lei am luat agenda asta cu cai și arată așa și pe față și pe spate. Are harta aici și într-o parte și în alta. E ceva în franceză, că e 100% șval. Ok. Și are imagini. 2024-2025. Ce frumos! Cred că e Franța. Mi se par tare drăguțe. Și are și imagine așa. Cred că astea sunt la începutul fiecarei luni. Nu. Nu neapărat. Că ăsta e în octombrie. Sunt imagini așa, ia priviți. Superb! Sunt minunate. Ia priviți cât e de drăguț. Ia să vedem pagina cealaltă. Prevalski, parcă-i zice la calul ăsta. Caia aceia care sunt pe cale de dispariție. Ce frumos ăsta pentru Crăciun. Și aici așa, nici nu știi pe care să-l folosești. Stați că am mai văzut unul. Este așa. Cu potcoava. Și aici cred că dă despre cai câteva notăți, dar sunt în franceză. Ia priviți! Superb! Sunt înnebunită după cai, îmi plac la nebunie. Îmi pare rău că am vrut să merg aici. Este un loc din acesta unde se face echitație, cred că pe la Sâmbăta de Sus. Și am vrut să merg, dar întotdeauna apare cu totul altceva. Da, pe asta am dat 14 lei. Apoi am luat chestiile astea. Și pe astea am dat 8 lei. Nu zice pentru ce sunt, dar cred că sunt, nu știu dacă vedeți, dar au niște un fel de elastic aici și cred că sunt ceva epoleți sau cred că epoleți sunt. Că ăsta se prinde aici. Și mă gândeam eu tot pentru închizătură de jurnal. Că nu știu la altceva dacă îl poți folosi sau bine, poți să faci și tax pot, ce vrei tu. Practic. Apoi, astea nu știu cât au fost.
am luat un săculeț din ăsta cu, nu știu dacă sunt, acum văd că eu credeam că sunt din acelea de șah, dar nu cred că sunt. Sta să vedem. Opa! Că au și chestie de asta. Ia, priviți! Și sunt butoni așa. Eu inițial i-am luat pentru că sunt câte doi. Câte perechi de câte doi. Pentru jurnale, de exemplu, e jurnalul, pun pe copertă și aici pot să leg cu un elastic sau cu orice fel de chestie pe care o avem. Mai este și așa, deci nu sunt piese de șah. Brain fog, da. Ăsta este așa, ăsta este așa, deci sunt numai bune pentru așa ceva. Cred că sunt chiar butoni pentru ceva. Ăsta e pe negru. Și mai se repetă culorile și toate chestiile astea. Și am o mulțime, e și pe gri. Mai mici, mai mari, nu. Toate sunt aceeași mărime. Da, și am o mulțime de din ăștia, după cum vedeți, așa că pot să-mi ajungă, fac un nou tip de închidere, că am de unde. Da, apoi, o altă chestie pe care am luat-o și cred că este ultima pe care am luat-o de la Humana, de acolo din centru. Am luat eșarfa asta la 7 lei și am luat-o pentru a o tăia. Pentru că are literele astea și mi se pare că îmi dă așa un vibe de Tim Holtz, nu știu. Și mă gândesc că la unul din jurnale poate aș vrea să pun pe interior sau, de ce nu, și pe afară o astfel de litere. Și centrul este așa, mi se pare destul de subțirel. Și am în plan să fac hârtie handmade, că am văzut la Dragana de la Sasibo că a făcut și a arătat ce ustensile folosește și așa. Așa că ăsta este următorul lucru pe care îl voi face când voi veni în Sibiu, hârtie handmade. Pentru asta trebuie să-mi cumpăr un blender special pentru hârtii, ca să nu amestec cu blenderul de mâncare. Apoi am fost la magazinul acela care s-a deschis tot acolo în centru, în locul mandarinului. Și la 5 lei am luat ața asta, care este așa. Și am folosit-o în jurnal. Da, în jurnalul ăsta cu grădina secretă. Am filmat, nu mai știu ce am postat pe canal, dar am filmat când am făcut, așa că stați liniștiți, o să le vedeți videoclipurile, pentru că o să le editez la Pitești, de asta am și filmat foarte mult, ca să pot avea ce pune pe canal, să nu vă văduvesc cât stau eu la Pitești. Și am luat ața asta, ia priviți, are chestii din astea așa fluffy, mi s-a părut interesantă. Mai am ceva, cred că pe alte culori, am și pe verde sau, da, cred că și pe verde mai am. Da, mi s-a părut interesantă și am dat 5 lei pe una, nu mi s-a părut mult. Și apoi la 15 lei, ultimul lucru pe care, și numai astea două le-am luat de la magazinul ăla, am luat caietul ăsta de la Deco Time și astea sunt imaginile cu hârtiile, dar o să vi le arăt. Asta e cu tort din acesta și foarte multe hârtii de velum din asta, cum zice, hârtie transparentă. Fundițe și sunt una, două, au zburat, 3. Asta este hârtie puțin groasă așa și e pe roz așa și pe partea asta e puțin, cred că e albă. Se pare că dă o culoare albastră, dar e alb. Asta este tot așa o hârtiuță mai groasă, cu baloane. Apoi și asta este tot hârtie din aceasta transparentă. Asta este albastră. Apoi, asta este, nu știu ce, sunt ceva ca și ciucurii, mă gândesc.
Apoi este asta cu înghețata. Apoi o hârtie mov. Și chestia asta așa care e ca o acuarelă. Asta este galben. Asta este așa, sunt stele. Și tot așa, sunt câte 3 din fiecare. Apoi acesta este cu scris. Este așa un scris din ăsta fals. Asta pe roz. Astea sunt cartoane în mijloc. Chestiile astea, care sunt preferatele Andrei. Și mai sunt astea cu albastru, care sunt tot așa velum. Deci, ăsta a fost 15 lei. Mă gândeam să mai merg pe la Lidl, că la Lidl mai aduceau caiete din astea, dar nu am mai ajuns. Însă, acesta este haul-ul. Sper că v-a plăcut și că v-a inspirat. Eu o să bag chestiile alea la spălat, inclusiv asta. Și o să pun toate lucrurile la loc și mă apuc de jurnal. Ce norie! Vai! Da. Mă apuc de jurnalul acesta cu grădina secretă. Mai am de pictat. Mă gândeam că voi pune videoclipurile astea pe canalul ăla cu Magda Arspace, pentru că acolo nu am mai pus absolut nimic, dar nu cred. Pentru că în timp ce încercam diverse tehnici pe paginile astea pe care vreau să pictez și pe care am pus șervețele, mi-au venit alte idei, așa că s-ar putea să schimb puțin. Deci, în videoclipul următor o să aveți cum am decorat paginile astea pe care deja am pus șervețele și pe care am zis că intervin cu culoare. Și da, asta voi face astăzi și mâine sper să fac efemera și să cos jurnalul și să termin măcar jurnalul. Pentru că apoi mai am, și asta va fi când voi veni de la Pitești, mai am de făcut ierbarul și de terminat construcția coperții, sau cum să zic, construcția, da, coperții în care intră acest jurnalul și ierbarul și care cuprind și decorațiunea pe care am făcut-o acum o lună sau 2 sau 3. Cred că prin februarie am început, cam așa, da. Și sper să termin când vin cu totul, pentru că vreau să mă apuc de jurnalul al comunismului și mai am 2 jurnale cu panda de terminat, dar pe alea doar vi le dau flip-through, pentru că nu știu dacă mai am, oricum am început la ele, nici nu cred că am filmat vreodată de când le-am făcut. Unul e cu panda și unul cu gorile, da. Așa că acelea o să vi le arăt când o să le definitivez. Dar jurnalul ăsta cu grădina secretă cred că mi-a luat cam prea mult. Asta este însă. O să închei videoclipul aici. Dați un like, un subscribe la canal. Dacă ați ajuns până aici, lăsați un coment, spuneți-mi ce vă place, ce vă inspiră din tot ce am cumpărat, cum ați folosit voi chestiile astea și noi ne vedem într-un clip următor, pe data viitoare.